like 4%, for example. Okay. Dacă 4% returns here, Da. first of all, this quantity is not going to be, it's going to be, okay, it's going to be 100, but, one second, stai că am ajuns până aici, da. O să vină din nou 100 de grame, să spunem, cantitate, dar lingurița care se întoarce are o parte de vin alb și mai mult vin roșu, nu, pardon, alb, are mai mult vin alb și ceva vin roșu, dar Curcanul. și o parte vin roșu, stai puțin. Ar trebui să calculez. Cred că pe drumul până dată să calculez. Hai să spunem așa, chiar cu 5% să zicem. Curcanul. Deci s-ar putea face fără numere de fapt. People would love to just leave Lingurița, deci turkey care să around. spunem 5 Who grame. needs a turkey in the yard? Din Can you guys please 5% get a din turkey? Please? 100, Andrei. Really? 100, So would you consider getting a chicken 5 coop? or 105 equals X or Cooper would be 100. Cooper would be the king of the coop? Deci 5 coop. is King of the coop, Dan? Ask The Andrei. camper. X is The clumper? Would you guys consider getting a chicken coop? 5 No. No. less than Shares in a chicken coop, I wouldn't mind. Pentru că chicken coop. What was that? Sharing a chicken coop? Un acțiuni într-un less than chicken 5%. coop. Ah, uite. Oh, okay. Depinde dacă e well run. That sounds like a good- management. I like this. Okay, that's much wiser decision. What if Alina ran it? Oh, yeah. Cooper would run it with an iron fist, with an iron paw. Here There he is, comes to proving regulate. his He's like, I want a authority. chicken coop. I want it. Coop wants a Uite, chicken uite coop. ce cred eu acum că n-am. Deci lingurița că se întoarce înapoi nu este pură cu vin alb, ca să nu mai vedem care. Apropo, interesant ce este. Sunt circuit I cu like două that rezistoare shirt, și it's nice. fără power supply. That teal shirt is good. Așa. Very good. Fiecare le vede altfel. Am dus He cu really circuitate. Așa. Yeah, I think it's like Ce pot să much. acum vin și eu. Deci am I peste like it. podul ăla, It's a peste great 15, care mi se pare una cele mai elegante forme. Că este de fapt o parabolă, este funcție de gradul 2, știi? Parabola în sine. Știu ce. Așa. Și dacă n-ai avea I'm only laughing for another reason, un lanț, o which is liană, because și it's ceva, weird Tonios, and Dad is Același such a fel. deep sleeper, and I just De made unde the și că parabolă connection. și un arc de cerc. Pentru că e demonstrat Painting de dad's către Why- altă why did we curbă, do vrei să that? spui? Da. Because When did we do that? Republicans need to learn exactly what de homophobia la means. Did we do that de or not? matematică, de fapt. Dar de la- The problem is that you're all. I can't see you at all here because it's in silhouette. It's very dark. de I'm asta serious. de You can't see your face at all. It's Este horrible. un poligon de Oh my god, forțe that's really sad. I în wanna care see. With a forțele wink vectorii and respectiv smile. dau 0 în momentul No, it's really weird. It's like completely momentul dark. înseamnă moment încovoietor. Probably because the Orice light's formă. behind Yeah, but Deci dacă It doesn't ia have asta a aici, flash something. going din cauza constantly over the greutății, video. de fapt asta se deformează așa puțin. Și asta deformează aici. Deci Și sunt There puncte we de go. inflexiune în momentul este Oh my god, much devine better. pozitiv și negativ. Okay, there. It's Multe, better though. orice aproape. This is Asta se much numește- better. numește fibra. parabola Oh, este cea yeah. care Okay. când pui presiune pe Yeah, ea, that way. pe vârf, are forțele nu sunt do perpendiculare. that? Să Da, știi? și On. nu se nici măcar deviază de la, știi? Deci toate pot să nici tangente. diagonale, că diagonale avea componente perpendiculare și componente Deci toate pot să tangente. în paralogramul foarte exact. Deci sunt pe aceeași direcție. Ok. Iar dacă invert that kind of thing, you say, well, you don't build a bridge, you take a rope. So o liană în junglă, o plantă, or a chain, the chain set itself in the same parabola because the best thing, the shape that the matter goes. Pentru So că it dacă doesn't, forța te otherwise, trage if mai it încolo. was a force, it would modify it until and move it until it becomes the stale, absolutely Makes not. sense. Tata. Deci, Curcano. mi-am Curcano. cumpărat o șapcă, He's right. He's right. că n-am avut niciodată o șapcă, știi? Ai avut Ți-ai cumpărat o una șapcă? și a spus England pe ea. Ce șapcă ți-ai cumpărat? De-aia ca Sherlock Holmes sau din Anglia să ceva cu cozoroc de la așa. Chiar? A cumpărat E tata singura o pe șapcă. care A pot să cumpărat fac. tata o șapcă. Cât a a dat? cumpărat Cât a tata o dat? Cât șapcă. a dat? Pălările nu stau bine mie în românește, tata avea o expresie ce îți vine cam repede. Cum adică? It comes N-am too înțeles fast? asta. Dacă cineva vrea să aibă ceva pălării care face That's the translation, nu este potrivit pentru părul lui, domnul fața lui, pentru vârsta lui, și că asta ține cam repede. Era o expresie, adică cam șui sau cam weird, știi? I see. Doesn't fit you well, in other words. I see. Așa, uite că să vin la asta că nu vreau să mă ambiționez cu ea, dacă ai idee, mă, că nu mă mai gândesc în avion sau ceva. O linguriță se întoarce înapoi, dar această linguriță nu mai este pură 5 grame de vin roșu. Da. Este
poate, hai să spunem, 0.5 red and 0.45 Best pizza. or 0.05 red and 0.45 in other words. 5 grame, jumătate de gram să spunem că Still edible. o cantitate. Deci este mai puțin, se întoarce lingurița cu mai puțin vin alb înapoi decât vinul What did you order? I can smell it from here, the saltiness. Deci, Prosciutto Dacă este mai No, puțin pancetta vin actually, alb which is aici basically decât like roșu salted aici, pork. înseamnă Is că what pui they- that's toate what really vinul how they roșu translated și pancetta. superioră, pentru că mai puțin vin alb atunci invada și disturb And its then purity. buffalo mozzarella, which is basically Deci procentul de vin American roșu aici processed este mai mare decât disaster. procentul de vin alb aici. Special ingredient. Viva Pe Europa! întrebarea ta mi era... Am înțeles care este USA! baza. Nu, nu știu dacă am înțeles eu. Am înțeles care e logica. Ah, logica este așa. Yuma! Yuma! Dacă mulți Yuma! să spunem 5 grame de vin Yuma, roșu, Yuma, asta este pure red wine. Așa. Harmonized. 100% red wine. Este roșu inițial. Roșu, și am intrat aici. Roy on cue, Roy 5 GB. grame de pure red. Roy Dar pe urmă, când GB. muți ăsta de aici, aici mai este 5 grame de pure white. Da. Este a little bit of red and a lot of white. Okay. But ouch, it coming even back hurts me when I It see hurts, that. man. Oh, it the gave me a headache when I saw you doing white that. component in this one Da? is less intense or efficient or quantity wise Mhm. than the red disturbance in here. Da, dar vezi tu că ai luat și ceva vin. Deci ai pus vin roșu aici Da. și ai luat de aici vin roșu, Too intense. puțin vin roșu, mai mult vin alb și I l-ai pus fuck it acolo. now. Deci, I'm getting tired of holding deci this. tu crezi că ai